E ora 10 noaptea. Am deschis o sticlă de vin alb de misec. Ți-am spus că literatura este ficțiune și nu are de-a face cu ce se întâmplă acum. Tu ți-ai stiloul și cărțile și mergi în camera cealaltă. Îmi spui că ești ocupat, că nu e timpul potrivit. De dragul inspirației tale mă mint. Vorbesc singura. Dorm singura. Mă întreb oare cum e să ne trezim dimineața și să înceapă să plouă. Te-am întrebat ce simți pentru mine. Iar tu ai căutat un text de acum 4 ani. E ora 10 noaptea. Am deschis o sticlă de vin alb de misec. Dar, cui să-i spun despre asta?